Gorjenii care au trecut astăzi prin centrul orașului au fost atrași de preparatele tradiționale și naturale din carne, lactate, zacuscă, murături și prăjituri. Comercianții din mai multe județe ale țării au venit cu diverse produse pentru a atrage gustul gorjenilor. Cu ce produse îi așteptați? Păi, cârnați de casă, pastramă de porc, pastramă de oaie, șorici, tobă de casă, jumări. Păi, eu zic că sunt acceptabile la câtă muncă e la ele și sunt naturale. De unde se miște? Argeș. Toate bunătățile din partea Radului, Lipova, ciocolată de casă, plăcinte cu mac, măr, brânză dulce, doboș, rulade cu ciocolată, cremă de nes, tort de ciocolată avem, tort cranț, albinița. Calitatea produselor este cea mai importantă pentru clienți, însă prețurile sunt prea mari pentru buzunarul oamenilor. Nu, sunt frumoase, dar e același preț ca și în hală, văd. Nu știu, 400 și acolo. O să cumpărați ceva de aici? Acum nu, că nu sunt, dar mă uit. Dacă... Dulciurile vă atrag atenția acum? Prea scumpe. Am vrut să văd mai mult, să mă orientez la prețuri. Că... Cum vi se pare? Acceptabile. Eu îmi fac acasă singura diferite produse. Am posibilitatea asta, stau la țară. Și am zis doar nu cumpărați în oraș. Nu mă ține buzunarul, să și vreau. Am luat ceva de pe acolo, de pe la dulciuri, ceva ce nu prea fac eu acasă. Până duminică, gorjenii sunt invitați să viziteze standurile producătorilor și să cumpere produsele care fac cinste tradiției noastre a românilor. Pe lângă preparatele din carne și lactate, prăjiturile au fost la mare căutare.